Sunt Adela Pârvu și alături de fiul meu Lucian vrem să vă prezentăm variate amenajări de spații verzi. Și nu doar grădini proiectate de peisagiști, ci și bucătării de vară și grătare, așa cum ne plac nouă, românilor. Haideți să le descoperim împreună! În acest episod vă vom prezenta o grădină amenajată în Otopeni, complet transformată conform proiectului arhitectului peisagist Dragoș Isăcescu. Îți mulțumim că ne-ai primit acasă la tine. Bună, Adela, și, bineînțeles, bine ai venit acasă la mine. Eu am văzut spațiul acesta al grădinii înainte să fie modificat și e o transformare extraordinară, dar aș vrea să te întreb ce înseamnă pentru tine această transformare? Cum te simți acum acasă? E o transformare pe care mi-am dorit-o foarte mult. Nu știam pe cine să aleg, dar trebuie să recunosc că datorită ție am beneficiat de această transformare. Pe blogul tău l-am văzut pe domnul arhitect Dragoș și așa am ales să colaborez cu dânsul. Pentru mine această transformare înseamnă o eliberare. Cu alte cuvinte, mi-e foarte drag să ajung acasă. Ăsta e sentimentul de care aveam nevoie, pe care îl căutam. Să vin cu drag acasă și să mă relaxez în curte, în grădina mea. Ce era înainte, ce ți lipsea? Curtea sau amenajarea pe care am făcut-o înainte a fost făcută așa pe grabă și în cele din urmă mi-am dat seama că eram înconjurată de betoane. Iar când m-am întâlnit cu domnul arhitect, țin minte că i-am specificat, vreau să mă simt ca într-o junglă. Vreau să fiu înconjurată, așa am crescut la părinții mei înconjurată de verdeață și același sentiment voiam să-l trăiesc în propria mea casă. E foarte interesant că Dragoș Isăcescu are o abordare mai către natură, cu pietre, cu denivelări, iar tu ești o doamnă, o femeie și de regulă femeile vor flori. Cum a fost pentru tine propunerea lui Dragoș? Cum ai... Abordarea a fost una foarte profi din partea domnului Dragoș, pentru că nu am stat foarte mult pe gânduri, m-a dus să văd alte proiecte pe care le-a făcut și așa m-a convins. Am discutat, mi-a arătat și am zis ok. Inițial venisem și eu cu câteva propuneri, dar când i l-am ascultat pe ale dânsului, am zis ok, mână liberă, faceți ce vreți. Pentru că, într-adevăr, m-au impresionat proiectele anterioare. Eu, cea mai mare transformare pe care am simțit-o înainte și după a fost faptul că exista o terasă foarte mare pe care după aceea am văzut-o înlocuită de gazon. Pentru tine, cum ai simțit această lipsă a terasei care acum a fost înlocuită cu un acces foarte mic? Nu i-am simțit lipsa pentru că nu avea utilitate. Nu petreceam foarte mult timp pe acea terasă și la propunerea domnului arhitect am decis să o schimbăm. Într-adevăr, terasa aceea mă poziționa cumva ca pe scenă în fața vecinilor. Nu-mi doream acest lucru și am renunțat fără discuții. Deci să înțeleg că actuala grădină practic îți oferă intimitate. Actuala grădină mi oferă intimitate din toate punctele, din orice colț vei privi, nu o să mă găsești în curte. Am foarte multă verdeață, flori, chiar și pietrele astea de care spui tu, da, îmi plac foarte tare. Ce dimensiune are toată curtea asta? Cam câți metri pătrați, aproximativ? Sincer, nu Dacă... știu. Așa, aproximativ? Nu mai ții minte? Nu, în niciun moment n-a fost parte din preocupări. Pentru că nu privesc lucrurile în metri pătrați, ci le privesc în proporție. Așa încât, având o deschidere dată a unui teren, cu o lungime a spațiului destinat amenajării mai mare decât cea în care ne aflăm acum, mi-am dorit să pun această barieră vizuală în zona în care ne aflăm, tocmai pentru a da o anumită proporție spațiului. Metri pătrați nu m-au interesat niciodată. Te-am întrebat pentru că de obicei lumea când se gândește la arhitecți peisagiști se gândește că se ocupă doar de niște spații foarte mari, adică, nu știu, parcuri sau... Nu. Cred că partea de arhitect peisagist poate se ocupă doar de parcuri mari, însă
partea, așa cum o văd eu, de arhitect, pentru că nu cred că am făcut un peisaj, cât am creat un spațiu pentru oameni într-o curte. Așa încât aș încadra-o mai degrabă la arhitectură de exterior decât peisagistică. Ea are, bineînțeles, o componentă peisagistică, dar ea este un înveliș al spațiilor destinate omului. Ca dovadă că ne aflăm într-un spațiu destinat omului care este în curte. Da, am vrut să atrag atenția cu spațiu pentru că ai reușit să faci foarte multe într-un spațiu destul de mic, zic eu. Și cred că te-ai confruntat și cu spații chiar mai mici decât ăsta. M-am confruntat și cu spații chiar mai mici. Însă, dacă într-un spațiu dat reușești să izolezi funcțional fiecare zonă, dar fără să pui bariere fizice, pentru că și între bariera din spatele nostru și zona în care ne aflăm, ea este ruptă pe verticală de acest pătar, însă există și zone, cum este cea din lateralul tău, în care se face o trecere a peisajului dintr-o zonă în alta. Dar noi ne aflăm într-o zonă delimitată, zona de stat la foc. În fața noastră este zona de stat pe iarbă a piscinei, zona de șezlonguri, și aici avem bariera vizuală. Deci am reușit să creez cam 3 obiecte unite totuși de o suprafață înierbată. Cum ai gândit-o? Pentru ce Asta scop? este zona de stat la foc. Zona de stat la foc e locul care îți prelungește statul în curte până târziu în toamnă și te poate scoate din casă mai devreme primăvara. E un arzător cu gaz, pentru că genul ăsta de spații nu permit un foc cu lemn și, Ne face o demonstrație? da, Ia să vedem. bineînțeles, trebuia să am o brichetă ceva mai lungă, însă Wow! Și gata, avem foc. imaginează-ți că ți-e frig. Greu în momentul ăsta, toamna, și poți să stai până seara târziu, noaptea, stai cu un aici cu pahar de prietenii vin. și spuneți povești de groază cu lanterna sub bărbie. Exact. Sau poți să spui amintiri din copilărie, fiecare cu vârsta lui. Și pietricelele astea din interior? Ea e o rocă vulcanică. În general, dacă ar fi o piatră normală, nu rezistă la temperaturile generate în foc și ajunge să crape și eventual chiar să se spargă dacă are un pic de apă înăuntru. Și asta e o piatră care rezistă la temperatura așa ridicată. temperatura asta. Cum estimezi un preț pentru o grădină? Adică mă gândesc că e foarte greu. Nu poți să iei la metru pătrat. De obicei, Genul ăsta de grădină nu poate fi făcută la metru pătrat, nu din experiența mea. de obicei cu clienții cu care te-ai întâlnit până acum, îți dau ei un buget și Nu, îți zic, uite, vreau asta e o mare capcană, să dai un buget. Abordarea mea este în felul următor. Există un onorariu al meu care îl stabilesc în funcție de o discuție cu beneficiarul și în baza acelui onorariu eu desenez și urmăresc proiectul până la final. Proiectul pe care îl fac nu ține cont de niciun buget. Zero buget. Prima versiune a proiectului este cea mai bună idee pe care o am eu pentru acel spațiu. Okay. Apoi încerc să transform în cifre acea idee. Dar ideea că plec de la început cu un buget, ce fac? Desenez, dar asta o fac de la început mai mică și mai slabă pentru că costă prea mult? Nu. Prima variantă este varianta ideală. Cea mai bună idee pe care o am eu pentru acel spațiu. După care, zici, bineînțeles... Doamne, uite, la asta m-am gândit. La asta m-am gândit. Cam atâta Îți place? Da. Bun, uite, chestia asta este compusă din atâția bolovani, atâția copaci, care estimez cu o valoare de atât. Bolovanii te costă atât, manopera o să fie cam atât. Se încadrează în bugetul tău? Domne, se încadrează sau îmi doresc sau nu se încadrează. Când nu se încadrează, putem să jonglăm cu. Mai scoatem din chestiile care le-am băgat în proiect. Presupun că iei în considerare când faci o grădină și să fie
frumoasă pe tot parcursul anului. Da, încerc să existe o alternanță a plantelor, însă, în general, încerc să mă bazez pe culoarea din frunză. Bine, când zic frunză, poate fi și asta este tot o frunză a coniferului. Nu îmi bazez compozițiile pe flori. Florile sunt efemere, florile sunt partea unui instantaneu. Le pot surprinde timp de o săptămână, 2, 3 la unele, dar pe întreg parcursul anului, dacă vrei culoare consistentă și textură consistentă, te bazezi pe frunză. Și atunci am plante cu frunze colorate, care ele îmi dau diversitatea, și plantele care fac flori care dau accentele. Dar diversitatea întregului spațiu este dată de frunză.